Salutare, prieteni! Numele meu este Vlad și pentru că urmează o perioadă mai liniștită în care vom avea mai mult timp liber la dispoziție, m-am gândit să deschid acest canal cu scopul de a începe să gândim sănătos cu privire la vremurile pe care le trăim. Terapeuții ne descriu aceste evenimente ca fiind necesare, scopul acestora fiind acela de vindecare pentru a putea trece la un alt nivel al conștiinței. Vorbind din punct de vedere spiritual, nu-i putem contrazice. Dar dacă tot ajungem să accesăm o parte mai înaltă a conștiinței, vă propun să analizăm împreună virusul COVID-19 și vaccinarea populației. Cu această ocazie, vă propun un joc al minții și v-aș ruga să vă documentați și să treceți prin filtrul propriu informațiile cu privire la următoarele întrebări. O directivă a Uniunii Europene anunță începerea vaccinării începând cu data de 27/12/2020. De ce atâta grabă în privința vaccinării, în condițiile în care acesta urma să înceapă în perioada februarie-martie 2021? În ceea ce privește reacțiile adverse posibile în urma vaccinării, cum ar fi boli grave, decese, alergii, cine va răspunde pentru acest act medical? Dacă vaccinul este atât de eficient, de ce după vaccinare mai este necesară purtarea măștii și distanțarea socială? Se vorbește despre apariția unui carnet de vaccinare cu scopul de a permite călătoriile. Păi ce legătură au și ce drept au companiile aeriene să ceară unui client să prezinte dovada vaccinării? Nu cumva este o strânsă legătură între companiile aeriene, companiile farmaceutice și guvernele care plusează periodic sume colosale pentru salvarea acestora de la faliment? De ce Organizația Mondială a Sănătății a trimis o echipă de cercetători în Wuhan abia după un an de la izbucnirea pandemiei? De unde știe Banca Mondială că pandemia durează până în anul 2025? De ce guvernele mediatizează atât de mult acest virus, în ciuda faptului că medicii specialiști au declarat că nu este mai contagios ca un virus gripal sezonier? De ce nu mai există reporteri care să facă săpături și să-și presteze meseria, așa cum o fac pentru canapeaua lui Măruță sau pentru idila dintre Vulpița și Viorel? Cumva cele 50 de milioane de euro de fapt au fost pentru cumpărarea tăcerii prin publicitatea guvernului? Unde sunt adevărații medici care pe Hipocrate nu-l consideră vreo caricatură din benzile desenate, așa cum politicienii din ziua de astăzi consideră Constituția țării și Biblia? Unde sunt preoții care apără cu desăvârșire drepturile enoriașilor pentru a trăi în dreptate în fața lui Dumnezeu? Au ajuns cu toții să se ascundă în castelele construite de aceștia, de frica politicienilor că i-a amenințat că le taie cumva bugetele? Unde sunt părinții aceia care luptă pentru libertatea copiilor lor și nu permit subjugarea acestora? Unde este poliția și armata? Unde sunt judecătorii care ar trebui să lucreze în slujba cetățenilor și să le apere drepturile și libertățile fundamentale? Unde sunt parlamentarii care ar trebui să asigure legi pentru protejarea cetățeanului și nu pentru pedepsirea acestuia, pe motivul că doar ei au dreptate în ceea ce spun? Acest canal a fost creat cu scopul de a învăța să ne răspundem singuri la aceste întrebări. Nu se adresează acelora care cred că grupul Gates sau Rockefeller nu se ocupă cu investiții de miliarde de dolari în dezvoltarea de vaccinuri și cercetări pe bază de virus. Aceștia pot continua să trăiască cum consideră de cuvință și să creadă că într-o zi o să apară Bill și Melinda la ușa lor să-i salveze cu vaccinul vieții. Vă mulțumesc!